Haideți să vă arăt gustarea mea favorită de toamnă. Luăm un bol de apă în care punem o picătură de ulei esențial de cuișoare, care este plin de antioxidanți, și amestecăm cu lingura. Apoi punem niște cuburi de măr și lăsăm la înmuiat. Cuișoare se poate face și cu blendul On Guard. Cuișoarele On Guard, amândouă sunt foarte bune pentru întărirea sistemului imunitar, sunt plini de antioxidanți și plini de gust. Este un desert excelent care mie îmi place foarte, foarte mult și e foarte ușor și de făcut. Vedeți cât de ușor este să tai câteva mere, să pui o picătură de ulei în apă și să amesteci și gata, desertul